Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună supă de roșii cu usturoi copt, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 700 de grame de roșii, 1 litru de supă, o ceapă tăiată solzișori, o căpățână de usturoi copt, câteva frunze de busuioc, 100 de ml de smântână pentru gătit, 2 linguri de ulei, o linguriță de cimbru uscat, sare și piper. Pentru această rețetă de supă de roșii, voi folosi blenderul cu funcție de gătire Tefal Ultra Blend Cook. De ce îmi place mie acest blender? Pentru că pe lângă faptul că pasează excelent, acesta poate și găti diferite preparate. Așa că îl voi deschide. Iar în vasul acestuia voi pune pentru început ceapa, apoi usturoiul copt, pe care l-am copt în cuptor la foc mediu pentru aproximativ o oră cu sare, piper și puțin ulei de măsline. Presez ușor căpățâna pentru a scoate căței de usturoi. Usturoiul copt este foarte dulce și are o aromă minunată. Voi pune și o crenguță de busuioc. Păstrez una pentru a o pune la final. Apoi vom pune roșiile, pe care nu este nevoie să le decojim. Uleiul de măsline. Cimbrul, care se potrivește foarte bine în supa de roșii. Puțină sare. Și puțin piper. Voi adăuga apoi supă de legume cât să acopăr toate ingredientele. Pun capacul blenderului. Selectez programul pentru supă și voi apăsa tasta Start. Blenderul are 8 programe automate, 5 pentru preparate fierbinți și 3 pentru preparate reci. În acest moment, blenderul preîncălzește deja lichidul, apoi va găti toate ingredientele, iar la final va apasa supa. Blenderul Tefal Ultra Blend Cook este un blender de mare viteză, are 1300 de W și 45.000 de rotații pe minut, asta înseamnă că va pasa perfect orice fel de ingredient. Supa este gata, așa că putem adăuga busuiocul și smântâna pentru gătit. Deja miroase foarte bine. Pun busuiocul pe care l-am păstrat și smântâna pentru gătit. Voi pune din nou capacul și mai pulsez de câteva ori cât să omogenizez foarte bine toate ingredientele. Supa este gata, așa că o putem servi și o voi turna într-un bol. Este foarte catifelată și miroase foarte bine. Iar acum nu ne rămâne decât să o lăsăm să se răcească puțin, iar apoi o putem servi. Supa de roșii cu usturoi copt poate fi servită, arată minunat, este și foarte gustoasă, o puteți servi cu smântână dulce sau cu crutoane, se face ușor, este delicioasă și este ideală în această perioadă când avem roșii coapte din belșug. Sper din suflet să o încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!